Mame casnice superputernice, descoperă-ți potențialul. Ești mamă casnică și te simți uneori că ai vrea să faci mai mult? Nu ești singură. Hai să descoperim împreună idei creative pentru a-ți valorifica timpul și talentul. Poți transforma pasiunea ta într-o sursă de venit. Gândește-te la ce-ți place să faci, croșetezi, gătești, scrii. Există o piață pentru fiecare talent. Vinde produsele tale handmade online. Platforme ca Etsy sunt pline de clienți care caută unicitate și calitate. Poți crea bijuterii, haine pentru copii sau decorațiuni pentru casă. Oferă servicii de asistență virtuală. Multe companii și antreprenori au nevoie de ajutor cu sarcini administrative, social media sau customer service. Devino tutor online. Dacă ești bună la o anumită materie, poți ajuta elevi de toate vârstele să învețe. Flexibilitatea programului este un mare avantaj. Începe un blog sau un canal YouTube. Poți împărtăși rețete, sfaturi pentru mame sau tutoriale de Y. Monetizează-ți conținutul prin reclame sau sponsorizări. Implică-te în marketing afiliat. Promovează produsele pe care le folosești și le îndrăgești. Câștigă un comision pentru fiecare vânzare realizată prin linkul tău. Nu mai sta pe gânduri. Alege o idee care te entuziasmează și începe să o pui în practică chiar azi. Abonează-te la canalul meu pentru mai multe sfaturi și inspirație. Lasă un comentariu cu ideea ta preferată și hai să ne susținem reciproc.